Frumoasa adormită de frații Grimm. A fost odată ca niciodată un împărat și o împărăteasă și în fiecare zi cei doi își plângeau amarul că-și soarta nu îi binecuvântase cu vreun copil. Casa ne e atât de goală și cât am vrea să avem un copil care să ne facă fericiți, dar copilul mult dorit tot nu venea. Într-un târziu, o broască sări din apa unui râu în care împărăteasa se scălda și, stând pe malul acoperit de nisip, îi spuse așa: Să știi, măria ta, că dorința ți se va împlini, că își vei da naștere unei fetițe înainte de a trece anul. Și fund tocmai precum spusese broasca. Împărăteasa născu o fetiță atât de frumoasă, încât împăratul nu-și mai încăpea în piele de fericire. Și atunci el dădu o petrecere pentru ca și ceilalți să-i împărtășească bucuria. Și invită pe lângă rude, prieteni și cunoscuți și pe ursitoare, că-și voia ca ele să privească soarta fetei cu bunăvoință. Erau 13 ursitoare în întreaga țară și numai 12 fură poftite, pentru că împăratul avea doar 12 talere de aur spre a le servi masa. La sfârșitul petrecerii, pline de strălucire, cele mai alese daruri fură hărăzite fetei de către ursitoare. Prima îi oferi virtute, a doua frumusețe, a treia bogăție și tot așa până ce dăruiră ce era mai bun și mai prețios. Cea de-a 11-a ursitoare tocmai sfârșise de menit când cea de-a 13-a intră ca vântul în sala tronului furioasă. Trebuie că venise spre a se răzbuna pentru că nu fusese chemată la petrecere și zise cu glasul ca tunetul, fără a se uita în jur: Îi ursesc fetei să se înțepe cu un fus și să moară la 15 ani. Atât a spusă și apoi părăsi sala tronului întorcând spatele tuturor oaspeților. Și cum erau cu toții încremeniți de frică, a 12-a ursitoare, ce nu urase încă nimic fetei, se apropie de leagăn și grăi spre a îmblânzi blestemul, căci nu putea să-l ridice cu totul de pe capul copilei. Dar nu va muri, ci numai va cădea într-un somn adânc timp de 100 de ani. Cum voia să-și ferească fata de îngrozitorul blestem, împăratul puse să se ardă toate fusele din împărăție. Între timp, domnița creștea și oricine o vedea o îndrăgea, căci era frumoasă, înțeleaptă, cu minte și prietenoasă, așa cum îi ursiseră prezicătoarele. În ziua în care împlini 15 ani, fata rămase singură în palat. Împăratul și împărăteasa fiind plecați de acasă, așa că prințesa, spre a nu se plictisi, începu să umble prin încăperile palatului. Ore în șir umblăia de pe o ușă pe alta, până când ajunse la un vechi turn. Acolo o scară îngustă și întortocheată ducea în fața unei ușițe. O cheie ruginită se afla în broască. Răsucind-o, ușa se deschide cu zgomot, iar înăuntru, într-o cămăruță, fata dădu peste o bătrână care torcea in. Zise domnița: Bună ziua, bătrânico, ce faci aici? Aceasta îi răspunse: Uite, stau aici și torc. Spune-mi, zise fata, ce e lucru acela care se învârtește așa de repede? Și luând fusul în mână, încercă să toarcă, dar nici nu puse bine mâna că se înțepă la deget, iar blestemul se împlini. Îndată ce simți înțepătură, fata căzu într-un somn adânc pe patul din cămăruță. Odată cu prințesa, tot palatul se afundă în somn. Adormiră chiar și împăratul și împărăteasa, în sala tronului, unde tocmai se întorseseră. Apoi câinii din curte, caii din grajduri, colubii de pe acoperiș, muștele de pe perete adormiră, până și focul din vatră se stinse. Bucătarul a dormit tocmai când era pe cale să-și muștruluiască pe ucenici și friptura încetă să se mai rumenească. Vântul însă se potoli și, odată cu el, freamătul frunzelor încetă.
Și de credeți sau nu, un gard viu plin de mărăcini începu să crească în jurul palatului, iar gardul se înălță din ce în ce mai mult, până ce se cațără pe perete, până la acoperiș, apoi și mai sus, de nu se mai putea vedea nici steagul de pe turn. Ce să mai vorbim de palat? Povestea frumoasei adormite, cum o numea lumea pe domniță, era de acum știută de toți. Din când în când mai apărea un prinț încercând să străpungă gardul de buruieni și să ajungă la palat. Dar mărăcinii se strângeau la oaltă ca un zid de spini și nu lăsau pe nimeni să pătrundă. După foarte mult timp, un alt prinț sosi pe acele meleaguri, iar un bătrân îi spuse povestea gardului de mărăcini ce înconjoară palatul de atâta vreme. Îi vorbi și despre prințesa de o frumusețe fără egal ce dormea adânc de 100 de ani, și de somnul împăratului și al curtenilor îi spuse. Mai știa bătrânul de la bunicul său despre moartea cumplită a fiilor de crai ce încercaseră să străbată prin gardul de spini. Atunci tânărul spuse cu mândrie: nu mă tem deloc și de mi-aș pierde viața, mă voi duce să o văd pe frumoasa ce doarme. Bătrânul n-a putut să-l facă să se răzgândească oricât ar fi vrut. Prințul era hotărât să încerce. Se întâmplă ca tocmai atunci să se împlinească cei 100 de ani de când adormise prințesa. Astfel că prințului nu-i venea să creadă când, apropiindu-se de gard, văzu cum spinii se prefăceau în frumoase flori și deschideau pentru el o cărare sigură. În urma lui, florile dispăreau și gardul de spini se închidea iară. Ajuns în curtea palatului, văză dormind cai și ogari prăbușiți pe lespezile de piatră. Cu capetele sub aripi, cu lupi dormeau pe acoperiș. Odată intrat în palat, văzu muștele dormind pe pereți și bucătarul cu mâna întinsă, ca și cum ar fi vrut să-i ardă o palmă ucenicului. O servitoare stătea pe un scaun, în mână cu găina pe care, cu 100 de ani în urmă, se apucase să o jumulească. Prințul merse înainte până ce ajunse în sala tronului, unde găsi curtenii adormiți și pe tron văzu cum dormeau împăratul și împărăteasa. Fără a se opri, fiul de împărat mai umblă și prin alte odăi. Tăcerea ce domnea peste palat era așa de adâncă încât prințul își putea auzi răsuflarea. În sfârșit, prințul ajunse și în turn la frumoasa ce dormea pe patul din mica odaie. O sărută prințul pe prințesă, căci frumusețea ei îl vrăjise, iar frumoasa adormită deschise ochii și îl privi pe feciorul de împărat cu dragoste. Deodată cum coborau ei din turn, împăratul, împărăteasa și toți curtenii se treziră și se uitară unii la alții cu mirare. Caii își scuturară coama, ogaii săreau, dând vesel din coadă, porumbeii își luară zborul spre câmpie, muștele începură un dute vino zgomotos, focul se ridică în vatră, pe plită mâncarea începu a fierbe, fripturile se rumeneau, ucenicul țipă lovit de palma grea a bucătarului, servitoarea jumuli mai departe găina și nu se opri până la ultima pană. Se făcu o petrecere mare la nunta prințului cu frumoasa adormită și amândoi au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Sfârșit!